aflat și de ce avem nevoie noi ca să fim matinali. Ne-a trezit la ora 4, fără 2 minute, un cutremur s-a zgâțit casa cu noi și n-am mai avut somn după. Am mai simțit un cutremur în Bali anul trecut, ăla a fost și mai mare și mai puternic, a fost în miezul zilei și s-a zgâlțit pământul afară cu noi. Atunci chiar ne-am speriat, acum am fost așa, nu eram sigur că se întâmplă, trezit din somn. N-a fost bine, bine că n-am venit în urmă. Răsare soarele. Ce plăcut e să fii tras la ora asta. Mereu zic asta. Și tot nu reușesc să mă trezesc în fiecare zi. Toți oamenii care au fost aici au confirmat că drumurile sunt oribile și distanțele astea dintre punctele de interes se parcurg greu, deși e o insulă foarte mică. Gata? Ai filmat? Poți să vezi? Vai de mine, au! Când mă salt așa mă dă în spate pe coada asta care e super dură. Telefonul ăla nu mai știe ce-i cu el. Nu mai știe unde e. Vă spuneam în vlogul trecut că principalele atracții turistice de aici, din Nusa Penida, sunt în capete opuse ale insulei. Dacă în vlogul trecut am fost în partea de vest, ziua de astăzi o petrecem în partea de est a insulei, cu prima oprire la o casă în copac. Suntem aproape primii, la ora 7 fără 20. 5.000 de rupii parcarea și aici, e taxă universală la toate atracțiile turistice, se pare că. Fiind o insulă în care oamenii vin doar pentru 2-3 locuri turistice, atracții turistice, niciodată nu o să fii primul. Sau nici măcar printre primii. Numai cum, e posibil. La 4, când a venit cu tremurul să fi fost și noi aici. 5.000 parcarea, 15.000 de persoană, biletul. Și a pizza. Thank you! Așa reclamă! Și e numărul de WhatsApp! În partea aia mergem către Ruma Pohon Treehouse, 125 de metri. Sigur e pe aici. Aici în Bali și în special în Asia, totul e pe bâșbuite, adică niciodată nu știi dacă acolo e locul, dacă acolo trebuie să ajungi, dacă atâta costă. Dăm înainte. Aoleu, asta mai trebuia acum. Apropo, nu v-am zis, dar vă mulțumesc pentru toate urările de bine și să știți că sforț. Adică acum chiar nu mă mai doare aproape deloc. Nimic. Dacă vrei să ai cele mai tari vloguri de pe YouTube și în același timp să nu ai parte din niciun copyright claim, ar trebui să intri chiar acum pe Artlist și să-ți faci cont. Artlist este o platformă cu muzică și efecte sonore, dar și cadre stock, și te vor ajuta să duci totul la următorul nivel, așa cum ne ajută și pe noi. Dacă vrei să ai parte de cele mai tari piese de pe Artlist, ar trebui să intri în secțiunea Spotlight. Noi de obicei ne luăm de acolo melodiile pentru că cei de la Artlist le selectează, ascultă frumos, văd ce se potrivește, ce nu se potrivește, ce e mega epic și le plasează acolo. Fă-ți chiar acum cont pe linkul din descriere și vei avea 2 luni gratis din partea noastră la abonamentul lunar. În același timp o să ajut proiectul Blondrien să meargă mai departe. Revenim la vlog. Am ajuns, acolo sus e casa. Aia aici pe care o căutăm. Văd că mai sunt câteva, mai este una aici, dar nu interesează pe nimeni de asta. Și mai văzusem una, uite aici.
mergem acolo unde merge toată lumea, de ce nu? Mai costă 75 de mii ca să ajungem la casă. Vedeți ce văd și eu? V-am cinstit. Ha, da, intri doar tu, practic. Dar măcar nu e coadă. Dar în bandă, stai în față. Dar în bandă, stai în față. Bravo, da, bună, bună. Am reușit să ne facem și noi fotografiile, adică eu, pentru că nu am vrut să plătim pentru două persoane, ni s-a părut exagerat. Oricum, e exagerat și pentru una singură, dar dacă tot am venit aici, am zis măcar să facem. 5.000 parcarea, 15.000 de om intrarea, deci 5 cu 30.000 și cu 75.000, 105.000 doar pentru două intrări și o persoană poză. Și încă 75 dacă... Bine, arată bine, nu poți să zici nu, știi? Adică trebuie gâdile un pic. Da, sunt drăguțe. Și acum o să ne întoarcem, să ajungem la Diamond Beach, în partea aceea jos. Hai să lăsăm oamenii să-și facă poze. Am terminat rapid, am fost productiv în dimineața asta. Ei, așa priveliște. Și aici nu mai costă nimic extra. Bogdan se pregătește acolo să ridice drona. Încet, încet încep să vină mai mulți oameni. Lumina e superbă, vremea e superbă. Ce ne-am putea dori mai mult. Sunt absolut colosale clifurile astea. Nu știu dacă vă dați seama de pe cameră cât sunt de mari de fapt. O să dau puțin zoom pe plajă și dacă vă uitați cu atenție, se zăresc acolo câțiva oameni. Par niște furnici de aici de sus. Pentru că atât de mari sunt stâncile. Îi spuneam lui Bogdan mai devreme că nu am crezut vreodată că nu o să am loc de bărbați să-mi fac o poză. Și spuneam, insula asta e doar turistico-instagramabilă și toată lumea care vine aici vine ca noi pentru locurile astea de poze. Deci o grămadă de fete, o grămadă de băieți veniți la poze, neașteptat, și multicupluri. Și cam atât. Și autocare, dar astea vin mai târziu. Merită locul ăsta? 10 din 10. Merită să veniți aici, nu știu dacă merită să dați aia 75.000, dar e atât de instagramabil și atât de șmecheră locația, încât cred că poți să dai 75.000. Chiar cred că îți poate rămâne o amintire frumoasă dacă vii aici, deci merită efortul. Mai să mâncați ceva înainte, nu ca noi. Și am ajuns la doar câteva minute distanță, cred că 3 minute, la Diamond Beach. Și aici tot primii suntem, ca de obicei. How much? 25.000 plus 5.000 intrare, 55.000. Diamond Beach și Atuh Beach sunt în partea asta. Hai că lumina e încă frumoasă. Avem noroc cu norii ăștia astăzi, pentru că nu o să ne prăjească soarele. Chiar dacă se înaintează în zi. Cum arată stâncile astea. Și dintr-o altă perspectivă, fix aici este locul din care am venit noi. Dacă dăm un pic zoom pe imagine, se vede și căsuța la care am făcut poze, căsuța din copac. Iar acum suntem pe partea cealaltă. De acolo venim noi. Aici este coborârea către Diamond Beach. Pare mult mai ușoară decât toate pe care le-am făcut noi până acum. În fața noastră sunt fix aceiași oameni care erau și la căsuță când am ajuns. Altă locație, altă coadă pentru fotografii. Dacă nu sunteți pasionați de așa ceva, n-aveți ce căuta pe Nusa Penida.
Dacă sus erau cum erau scările astea, cu cât înaintăm, cu atât devin mai resturi de scări. Și vă spuneam ieri că trebuie să veniți neapărat echipați corespunzător, să aveți Adidas. Noi n-avem. Doamne, ce frumos e! Încerc să îmi țin ochii pe scări ca să nu alunec și nu mă pot abține să mă uit, e superb. Credeți-ne că nu glumim când spunem că accesul aici e extrem de dificil. Ca să urci și ca să cobori, ultima parte trebuie să te ții de frânghii. În partea aceea unde am coborât scările nici măcar n-am mai putut filma. Pe mine m-a ajutat cineva, m-a ținut de mână ca să nu alunec. E extrem de greu de ajuns aici și probabil din acest motiv nici nu e atât de aglomerată plaja la ora asta. Nu cred că e pentru oricine. Am coborât. Am făcut-o și pe asta. Doamne, cât greu a fost. Pentru cineva care a mai făcut sport sau așa, nu e greu, dar v-am zis, mie mi-era frică să n-alunec și cu spatele meu. Pentru cineva care nu prea are forță în brațe, da, e o leacă mai greu. Mi se pare foarte complicat, eu n-am mai coborât niciodată pe o frânghie și m-am ținut de mi s-au înroșit palmele. Când am coborât îmi ardeau palmele, atât de tare m-am ținut în mâini. Mi-am tăiat și degetul în dronă, fort. Nu mă vezi bune. A reușit, Doamne, nu vine să cred. Mă uitam de acolo de sus și eram nicio șansă. Nicio șansă. Am stat jumătate de oră până am zis gata, hai să coborăm cândva picioarele. Ne-am descălțat, într-adevăr, am coborât fără șlap. Siguranță dacă ai Adidas sau bocanci sau orice altceva în picioare cu aderență, te simți mai sigur pe ce faci. În șlap și în picioarele goale se alunecă destul de tare pentru că e nisip pe piatră. Dar au coborât oameni mai în vârstă, au coborât copii, am zis că dă-o înainte de treabă, cât de greu poate fi. Și am ajuns și noi aici. Dar ne-am așezat un pic să ne tragem sufletul. Oficială sunt mândru de soția mea, nu prea sunt mândru de mine, că eu nu aș fi vrut să cobor și să urc. Da, vă zic. Deci, mai degrabă stați acasă decât să coborâți acolo, fără niciun fel de mișto. E ceva rău tare și super periculos. Mi-a fost frică, la modul de... am început să tremur de câteva ori. Spuneam lui Bogdan mai devreme că abia am reușit și eu să-mi trag suflu. Îi spuneam că la un moment dat eram la o cotitură din asta de scări, care nu mai avea niciun fel de frânghie, n-aveai de ce să te sprijini, de ce să te legi. Și a fost ciudat că mai erau și oameni care așteptau să coboare, deci ocupau și mai mult din treapta aia care era atât. Și la un moment dat mi-era atât de frică să mă împing în picior în spate, să nu mi-alunece, să mă duc în prăpastie, încât m-am uitat spre băieții aia care erau sus și le-am cerut o mână. Îți trebuie foarte multă tărie și nu știu. Dacă ești venit pe relaxare, eu zic că nu merită să cobori acolo, să-ți faci un stres inutil. Te stresezi nu pentru faptul că neapărat nu ești sigur pe tine, sau... dar cu... deci n-am reușit să filmez. Dacă vedeați cum urcau ăștia, frații mei, dacă îi cunoașteți, dacă vedeați cum urcau,
Deci am zis că, bă, mă, ăștia le fugeau picioarele, că se puneau în cur, râdeau. De asta ne era cel mai frică, să nu alunece cineva din fața noastră, pentru că mergeam super aproape unul de celălalt. Și dar neapărat să alunece, că să-ți dea o... Dacă aluneca gant. Cineva sau dacă scăpa ceva și venea peste noi, aveam să alunecăm și noi la rândul nostru și să se facă acolo o reacție în lanț. Cineva a scăpat o pălărie și s-a dus omul sărit după pălărie pe acolo, nu s-a uitat să vadă dacă e cineva în spate. Frânghiile alea, la fel, mergând mai mulți oameni pe aceeași frânghie, fiecare o trăgea în altă parte și te dezechilibrai, nu puteai să mergi drept cum ar fi dacă ai trage doar tu de ea. Și eu nu am o forță recunoscută în mâini. De asta s-a mândurit soția mea, că nu mă așteptam efectiv. Am stat, m-am ținut acolo, am plecat cu palmele roșii. Bravo, foame. Doamne, ce ești greu mai bună. A fost. Ești cea mai forță. Mi-a fost mai frică acum decât cu orice am făcut vreodată. M-a răsturnat cu ATV-ul, m-am dat cu parapanta. Nu mi-a fost niciodată frică cum mi-a fost acum, pentru că era total nesigur. A coborât la un moment dat o femeie și a zis că a fost acum, a fost aici acum 4 ani și nu și-a mintat treptele așa. Probabil s-a distrus, da. Pentru că mă gândesc că e calcăr sau ceva asta și mai moale. Și se mulează, se toacă. Tocește, cred, nu toacă. Am zis amândoi toacă. Merge. Atunci când te faci înțeles, asta e cel mai important, nu mai contează cuvintele. Bun, poate acum pare gen așa, că mamă, cât de greu poate să fie. Exact. Așa că vă recomand să veniți și coborâți și apoi să spuneți dacă a fost greu sau nu. Hai să mâncăm, că e ora 12 și noi nu am mâncat nimic azi și am mai făcut și traseul ăsta, am adrenalina la Dumnezeu. Eu o să merg desculț, că chiar vreau să adopt. Merg să descurț mai des și să-mi iau și niște papuși de aia cu degete. Că m-au distrus adidași. Nu-mi plac deloc. De acolo ne-am luat noi bilete când am venit și asta este parcarea acum. Cred că e... Mamă, ce mai... Nici măcar nu știu unde e scuterul nostru. L-am văzut, dar uite pe ce mașină. Așa, ca o scurtă concluzie, vă mai spun o dată, deci efectiv nu s-a penedai făcută doar pentru 2-3 atracții turistice și toată lumea vine doar în locurile astea și de asta e atât de aglomerat și atât de weird, gen, că toată lumea vine în același loc, știi? E aproape deranjant. Și noi facem parte. Deși și tu faci parte. Eu nu zic că nu trebuie să vină lumea, la modul gen așa, ca pentru mine eu dacă știi, n-aș mai veni odată, nu s-a venit. Să fiu sincer. Ăsta, nu? Ăsta, îl recunosc după căști, da. Wow. Nu vine să cred. Vreau să plec din locul ăsta să nu mă mai uit în spate. Înțeleg cu lucrurile frumoase asta, că, na, de asta vin oamenii, că sunt lucruri frumoase și chestii frumoase, dar nu e pentru mine, eu nu pot să stau așa. Și nu e pentru mase, nu mi se pare un loc pentru miile de oameni care vin în fiecare zi. Pentru o masă atât de mare de turiști ar trebui organizat mult mai calume, pe partea de siguranță mai bine. Suntem în drum spre casă. Să facem și noi un duș, să ne pregătim să mergem la masă. Și aveam de gând să nu vă mai arăt nimic, însă stați să vedeți numai ce e în fața noastră. Acolo în depărtare se vede Agung. Se vede doar capul lui, de fapt, doar vârful. E ceva incredibil. Mă uitam la un moment dat în stânga. Am crezut că e un nor și după aia m-am întors și am zis: "Mamă, e ceva gigantic, e imens." Bine, are 2000 și ceva de metri, chiar e mare. Dar de aici, de pe Nusa Penida, parcă se vede și mai mare decât se vede din Bali. Am făcut un duș, ne-am urcat înapoi pe scooter și am venit să mâncăm. Suntem la Warung Lonto. M-am uitat în partea aceea ca să văd cum se numește, pentru că uitasem. Am căutat pe Google opțiuni apropiate, variante apropiate și ăsta avea multe review-uri, avea o notă bună, avea prețuri decente, așa că am zis să-i dăm o șansă. Voiam să vă zic că în prima seară când am ajuns aici, nu am mai filmat, însă am mers într-un loc mai fancy, așa, The Chill se numește, și am mâncat ceva ce arăta foarte bine. Eu mi-am luat un fel de salată cu tofu și Bogdan și-a luat un burger. Salată cu falafel, am găsit. Falafel. A fost foarte bună. Bogdan și-a luat burger și lui i-a plăcut. Însă era un pic peste bugetul nostru, așa că am zis: "Hai, astăzi să încercăm un Warung."
și stare curioasă dacă o să fie bună mâncarea, dar întâi cafea. Înapoi pe scooter, 160.000 a costat toată distracția, toată masa. Am avut două supe, două nasi goreng, două cafele și o apă la 2 litri. Două persoane, e foarte bine față de cât am mai cheltuit noi zilele trecute, pe mult mai puțin de atât, chiar suntem mulțumiți. Mâncarea nu a fost excelentă, e mâncare locală, dar a fost bună, ne-a satisfăcut. Așa, ca să tragem un fel de mini-concluzii pentru astea două zile de stat, nu, trei zile de stat în Nusa Penida, dar pentru două persoane noi am cheltuit undeva la vreo 3 milioane cu tot cu cazare. Nu-i nici mult, nu-i nici puțin, dar în Bali, cu siguranță, cu banii ăștia poți să faci un pic mai multe chestii. Da. În continuare ne menținem părerea, Bali poate fi mult mai ieftină. Am promis că vă arătăm și cea mai drăguță parte de aici, de la cazare, și principalul motiv pentru care noi am venit aici. Așa că, haide! Principalul motiv, că era dimineața să mă gândesc că vine tsunami peste noi, că nu mai aveam somn. Așa e când te trezește cu tremurul la ora 4. Astea sunt bungalourile de pe plajă. Sunt mai mari, mai luminoase și mai scumpe decât cele în care stăm noi. Și aici este zona de piscină, de foișor și în față oceanul. Așa arată piscina de aproape, e micuță, dar priveliștea e absolut superbă. Oceanul e aici, învolburat, iar acolo, în depărtare, se vede Agung, așa cum vă spuneam mai devreme. Și eu. Nu mai duc de aia mică, că nu are sens. De copii și de oameni mari. Pe măsura fiecăruia. Nu mai zic nimic. Vorbeam acum cu Pufi și ne gândeam noi la chestiile astea care sunt făcute să se întâmple sau să nu se întâmple și ești omul la momentul potrivit sau nepotrivit și că este un destin acolo, și ne gândeam la accidentul ăla de care am avut parte acum câteva zile și nu știam cum noi, care a fost scopul. Vezi că ce ți-a trebuit ție spanac, pentru că noi fusesem la sală și Bogdan a zis că are puțină anemie și i-ar trebui niște fier, din ce să-și ia el fier. Și acum se-mi iau spanac. Și acum, efectiv, totul se pupă. Eu am vrut să-mi iau fier și mi-am luat barta fierul în spate de la SUV-ul ăla. A venit fierul la tine. A venit fierul la mine, da. Că spanac n-am găsit. Dacă găsi, pufa mea, dacă găseam spanac, nu cred că se mai întâmplă, vezi? Ți-a dat fier. Oricum, weird. Așa că aveți grijă ce vă doriți. Au trecut doar câteva ore de când am zis mergem la un varung să mâncăm ceva mai ieftin, să ne păstrăm bugetul intact astăzi. Iată-ne la ora 7 seara, mergem să căutăm o pizza. Și uite cum stau fundurile pentru pizza aici. Capre. Da, e, nu ce ce masă e asta? Nu, masă de pisut. Oh, wow! Nu putem sta pe astea, sunt foarte înguste. Hai că ne-am hotărât până la urmă. Ne-am pus la masa asta lungă.
E foarte interesant locul ăsta. Ia uite ce candelabru avem deasupra. Acolo este zona aia cu băncuțe și verdeața aia care curge așa de deasupra. Mamă, câte tipuri de paste au și sunt pe cremă. Așa se prezintă meniul, arată foarte bine, de la băuturi, la supe, paste, salate și pizza. O să mergem eu pe margherita, mereu clasic, și Bogdan vegetable with cheese. Pizza mică costă 55.000 margherita, 70.000 vegetable with cheese. Și mare, 90.000 versus 70.000. Prețurile mi se par chiar bune pentru o pizza pe vatră. Fierbinte în draș, nu? E bună? Din gură mi-a scos-o. Curry garlic. Raiul pe pământ. Curry garlic. Aia ești nebună. O să mă opresc. Lasă-o neacă, face.